20 de fapte șocante care au modelat istoria umanității. Din umbra trecutului se ivesc evenimente cutremurătoare și adevăruri tulburătoare. Fapte șocante care au marcat destinul omenirii, modelând lumea în care trăim astăzi. De la pandemii devastatoare la invenții revoluționare, adevărul vă va șoca. Pregătiți-vă, pentru că urmează o călătorie fascinantă prin cele mai întunecate și mai luminoase capitole ale istoriei umane. Un întuneric se lasă peste Europa. Un șobolan negru, purtător al unei boli nemiloase, își face apariția. Ciuma bubonică, cunoscută și sub nume de Moartea Neagră, își începe domnia terorii. Europa este cuprinsă de panică, iar moartea devine o prezență constantă. Satele sunt decimate, orașele se transformă în cimitire. Peste 200 de milioane de suflete pierdute. Dar din cenușa morții renaște speranța. Un imperiu măreț, stăpân al lumii cunoscute, începe să se clatine. Corupția și invaziile barbare slăbesc din interior grandiosul Imperiu Roman. Roma, orașul etern, este jefuit și devastat. Lumea antică se sfârșește, iar o nouă eră, Evul Mediu, își face apariția. Este o lecție dureroasă despre efemeritatea puterii. Chiar și cele mai puternice imperii pot cădea, dar din ruinele Romei se ridică noi civilizații și culturi. O invenție menită să schimbe fața războiului. Praful de pușcă, descoperit accidental de alchimiștii chinezi, revoluționează arta războiului. Armele de foc devin din ce în ce mai puternice, iar războaiele mai sângeroase. Praful de pușcă a adus cu sine nu doar progres tehnologic, ci și o nouă eră a distrugerii. A facilitat mineritul, a deschis noi drumuri și a dus la dezvoltarea unor noi tehnologii. O invenție cu două tăișuri. Praful de pușcă rămâne un simbol al ingeniozității umane. Capitolul 4. Descoperirea lumii noi. Christopher Columb, un explorator vizionar, pornește într-o călătorie riscantă spre necunoscut. În căutarea unei noi rute spre Indii, Columb descoperă un nou continent, America. Această descoperire avea să schimbe pentru totdeauna cursul istoriei. Colonizarea Americii a adus bogății imense pentru europeni, dar și suferință pentru populația băștinașă. Descoperirea lumii noi a reprezentat un moment de răscruce pentru omenire. Capitolul 5. Revoluția industrială. Mașinile încep să înlocuiască forța umană. Producția de masă, fabricile și orașele industriale devin simboluri ale progresului. Dar progresul are și un preț. Condițiile de muncă inumane, poluarea și exploatarea muncitorilor devin o realitate sumbră. Revoluția industrială a adus nu doar prosperitate, ci și inegalitate socială. O perioadă de transformări profunde care a modelat lumea modernă. Capitolul 6. Asasinarea arhiducelui Franz Ferdinand. Un glonț tras la Sarajevo declanșează un conflict de o amploare fără precedent. Asasinarea arhiducelui Franz Ferdinand al Austriei și a soției sale, Sophie, a aruncat lumea în haos. Primul război mondial, un conflict sângeros care a răpit milioane de vieți, își face apariția. Europa se transformă într-un câmp de luptă, o lecție tragică despre fragilitatea păcii și consecințele imprevizibile ale acțiunilor noastre. Capitolul 7. Holocaustul. Unul dintre cele mai întunecate capitole ale istoriei omenirii. Holocaustul, exterminarea sistematică a evreilor de către regimul nazist, rămâne o pată neagră pe obrazul umanității. Milioane de oameni nevinovați, uciși cu o cruzime inimaginabilă. Lagărele de concentrare și camerele de gazare devin simboluri ale barbariei umane. Holocaustul reprezintă o lecție dureroasă despre pericolul urii și al intoleranței. Capitolul 8. Aselenizarea. Un pas mic pentru om, un salt gigantic pentru omenire. Neil Armstrong rostește aceste cuvinte memorabile în timp ce pășește pe suprafața lunii. Aselenizarea, o realizare tehnologică incredibilă, a marcat un moment istoric. Oamenii au reușit să cucerească spațiul cosmic și să pășească pe un alt corp ceresc. Aselenizarea a inspirat generații întregi și a deschis noi orizonturi pentru explorarea spațiului. Capitolul 9. Căderea zidului Berlinului. Un zid care a separat o națiune, un simbol al războiului rece, se prăbușește. Căderea zidului Berlinului a marcat sfârșitul unei ere și a dat naștere unei noi speranțe.
Germania se reunifică, iar cortina de fier se ridică. Un moment de bucurie și de optimism pentru întreaga lume. Căderea zidului Berlinului a demonstrat că libertatea și democrația pot triumfa asupra opresiunii. Capitolul 10. Inventarea internetului. O rețea globală care avea să conecteze lumea. Internetul, o invenție revoluționară, a schimbat radical modul în care comunicăm și trăim. O lume întreagă la îndemâna noastră printr-un simplu click. Internetul a democratizat accesul la informație și a creat noi oportunități. Dar odată cu beneficiile au apărut și noi provocări. Capitolul 11. Ascensiunea rețelelor sociale. O nouă eră a comunicării își face apariția. Rețelele sociale conectează miliarde de oameni din întreaga lume. O platformă pentru socializare, pentru distribuirea de informații și pentru activism. Dar rețelele sociale au și o latură întunecată. Cyberbullying-ul, dependența și dezinformarea sunt doar câteva dintre pericolele ascunse. Capitolul 12. Pandemia de COVID. Un virus necunoscut își face apariția, aducând cu el panică și incertitudine. Pandemia de COVID a lovit întreaga lume, provocând o criză sanitară fără precedent, milioane de oameni infectați, spitale supraaglomerate și o economie globală în pragul colapsului. O lecție dureroasă despre importanța sănătății publice și a solidarității. Cunoașterea se răspândește cu o viteză fără precedent. Inventarea tiparului de către Johannes Gutenberg a revoluționat modul în care informația este diseminată. Cărțile devin accesibile maselor, iar ideile se răspândesc cu rapiditate. Un moment crucial în istoria omenirii, care a democratizat accesul la cunoaștere. Libertate, egalitate, fraternitate. Revoluția franceză a zguduit din temelii vechea ordine socială. Monarhia este abolită, iar Franța devine o republică. Ideile revoluționare de libertate, egalitate și fraternitate se răspândesc în întreaga Europa. Deși sângeroasă, Revoluția franceză a inspirat generații întregi să lupte pentru libertate. O umbră neagră se lasă peste Japonia. Bombardamentele atomice de la Hiroshima și Nagasaki, un act de o cruzime fără margini, au marcat sfârșitul celui de-al doilea război mondial. Sute de mii de oameni nevinovați uciși într-o clipită. Bombardamentele de la Hiroshima și Nagasaki au șocat întreaga lume. O lecție tragică despre pericolul proliferării armelor nucleare. Un document istoric care a pus bazele democrației moderne. Magna Carta a limitat puterea regelui Angliei și a garantat anumite drepturi și libertăți pentru oamenii liberi. Un pas important către statul de drept și către o societate mai justă. Magna Carta a inspirat mișcări democratice din întreaga lume. O descoperire accidentală care avea să salveze milioane de vieți. Penicilina, primul antibiotic descoperit, a revoluționat medicina. Infecțiile bacteriene, odată fatale, devin acum tratabile. O descoperire crucială care a sporit speranța de viață și a îmbunătățit sănătatea oamenilor. Un oraș legendar, capitala Imperiului Bizantin, cade în mâinile otomanilor. Căderea Constantinopolului a marcat sfârșitul Imperiului Bizantin și a șocat lumea creștină. Un moment de cotitură în istoria Europei de Est și a Orientului Mijlociu. O națiune divizată, sfâșiată de un război fratricid. Războiul civil american, purtat între nordul aboliționist și sudul sclavagist, a pus capăt sclaviei în Statele Unite. Un conflict sângeros care a costat sute de mii de vieți. Un capitol întunecat al istoriei americane, dar și un moment crucial în lupta pentru egalitate. O nouă revoluție tehnologică se află la orizont. Inteligența artificială sau AI promite să transforme lumea într-un mod radical. De la mașini autonome la algoritmii care iau decizii complexe, AI are potențialul de a schimba toate aspectele vieții noastre. Dar ascensiunea AI ridică și întrebări importante despre etică și viitorul umanității. Am călătorit prin timp, explorând 20 de fapte șocante care au modelat istoria umanității. De la pandemii devastatoare la invenții revoluționare, am descoperit o istorie complexă și fascinantă.
Aceste evenimente ne-au modelat lumea și ne-au învățat lecții importante despre umanitate. Dar istoria nu se oprește aici. Viitorul ne rezervă noi provocări și descoperiri care vor schimba cursul omenirii.